Eu eram o simplă Carmen și el era simplu Culiță. El își dorea foarte mult să apară, eu nu-mi doream deloc. Pot să spun că din momentul ăla, între noi, au fost tensiuni continue. Te-ai simțit vreodată în pericol? Da, m-am simțit în pericol. La o lună după căsătorie ai aflat că ești înșelată? Da. A venit o tânără la mine și mi-a spus: să știi că eu sunt îndrăgostită de soțul tău și noi ne întâlnim de foarte mult timp.